VITARA 2000 benzină 16 valve a unui domn de la Brăila, calculatorul lui, imobilizatorul lui, cititorul de cheie cu cheia dânsului. Se pune contactul. A pornit și acum verificăm dacă merg toți cei 4 cilindri în acasă. Merge. Deci mașina merge în 4 cilindri cu această configurație de calculatoare. Mulțumesc!